Salutare! Nu pot spune că sunt un fan al ostracizării, de altfel nimeni nu cred că este, dar e foarte bine surprins fenomenul în cartea lui Dexter Diaz, mai ales capitolul ăsta despre rolul ostracizantului, dar wow, e o carte foarte dură. Exemplele utilizate de autor, analogiile, fac cartea să răsune așa în minte și în suflet și îți dă sentimentul că, băi, chiar mi-e bine. Ok. Deci, ostracizăm, suntem ostracizați. Jucăm rolul ostracizantului cât și pe cel al victimei. Ostracismul ne străpunge mintea ca tăișul unui bisturiu. Sistemele neurale se activează ca și cele ale eschivării. Resimțim durerea ca pe o durere adevărată. Dar este cât se poate de adevărată. Și sunt aici în carte, sunt studii și experimente făcute de oameni de știință care arată acest lucru. Așadar, grijă mare cum ne comportăm cu alții, căci ostracizarea poate duce la depresie și chiar, din păcate, în multe cazuri, suicid. Avem grijă de noi, aveți grijă de voi și citiți. Vă poate ajuta să evitați comportamente care ar face rău celorlalți din jur și chiar vouă. Da, aveți grijă de voi. Zile senine!